ești pentru rusieni, pentru România. Nu, trebuie să ai părerea ta, ori așa, ori așa. O am. Pentru Republica Moldova de Benin. Asta e părerea mea. Noi ai ajuns, noi ai crescut până la asta. Când ai minte și ești posibilitate și... Domnule, eu am terminat facultatea de istorie. De istorie. Terminat, dar... Nu înțelegi toate. Nu înțelegi din. Faceți referendum. Și nu vă interzice nimeni. Puteți să fac eu nică, eu trebuie să mă vin. Cum puteți să ne uniți cu Deasila? Duceți-vă la nordul Moldovei, să puteți uni. Cu Deasila au luat rușii în 1812 Basarabia de la turci. Ce drept aveau turcii ca să dea Basarabia? Jumătate din Moldova. Din 1812 până 1000... Păi tocmai, trebuie îndreptată această greșeală istorică. Trebuie îndreptată această greșeală istorică. Ascult, eu să rămână, dacă voi aveți drept să strungeți Republica Moldova, înseamnă că statul român tot are dreptul, conform să le trebuie distrus. Un moment, n-am înțeles, repetat. Voi, românii, care sunteți în teritoriul străin, Dumneavoastră români. Da. Voi, nu, eu sunt român. Și pleacă ce? Dacă voi aveți dreptul să distrugeți pe asta, înseamnă statul mod străbun. Ce să distrugem? Statul Republica Moldova, care este... Nu e adevărat, nu e adevărat. Toți cei care au fost acolo... De cap tău, când sunt două, nu se dați minte și ei care trebuie. Cetățean, noi suntem moldoveni. Ce părere au Moldova? Pe cale pașnică, uitați, pe cale pașnică. Pregătiți lumea? Cine vă mai medic? Noi pregătim. Cu banii. 2008. Cu banii. Pregătiți-vă. O să fie război civil, vă dați seama? Nu, nu ar fi. Și a strădat pe Hitler după aceea. România, minimum. Voi ne-ați strădat, pentru că Stalin și nici Hitler nu v-au impus să dați teritoriul ăsta. Voi singuri le-ați dat, voi sunteți trădători. Dumneavoastră și în 44 v-ați strădat pe Hitler. Dumneavoastră Și v-ați dat pe Rusia în 1900. Dumneavoastră vă înșelați, vă înșelați seama. Voi sunteți trădători. Nu e adevărat. De trădători. Nu e adevărat, mințiți, vă fie rușine în fața statuii Sfântului Voivoște față de la Oamenii și ștept să-și luau armata și nu era gălăgie mult. Noi Da. Vorbești că...